capuri spulberea de soare, simple atieri de vânt, simple atieri de vânt și o mână de pământ. Aleluia! Simple atieri de vânt, simple atieri de vânt și o mână de pământ. Suntem mici, dar Tu ești mare. Aleluia! Suntem mici, dar Tu ești mare. Doamne, cântăm strâmtorare. Suntem mici, dar Tu ești mare. Suntem mici, dar Tu ești mare. Doamne, cântăm strâmtorare. Doar prin Tine existăm, doar prin Tine existăm, de aceea Te lăudăm. Doar prin Tine existăm, doar prin Tine existăm, de aceea Te lăudăm. Lăudați să fie Domnul. De n-ai fi fost să întinzi mâna, de n-ai fi fost să întinzi mâna, ne-ar fi înghițit țărâna. Dar Tu știi, Doamne, așa, dar Tu știi, Doamne, așa, nu cei morți Te pot lăuda. Tu, Iisus, din bolta albastră, Tu, Iisus, din bolta albastră, ai venit în marca noastră. Ne-ai scăpat de toți cei răi, ne-ai scăpat de toți cei răi, căci Tu îi aperi pe ai săi. Aleluia! Dumnezeule, Ne-ai ascultă scăpat de rugăciunea! toți cei răi, ne-ai scăpat de toți cei răi, căci Tu îi aperi pe ai Tăi. Când zăceam în neputință, când zăceam în neputință, mi-ai fost steag de biruință. Ne-a călăuzit mereu, Aleluia! Mulțumim, Iisuse! ne-a călăuzit mereu, dreptatea Ta de Dumnezeu. Ne-a călăuzit mereu, ne-a călăuzit mereu, dreptatea Ta de Dumnezeu. Dar și să știe întreaga lume, și să știe întreaga lume, că sub ce e doar un nume, Aleluia! doar un nume glorios, doar un nume glorios, numele Iisus Hristos. Aleluia! Szemego verte! Doar un nume glorios, Asega! nume glorios, numele Iisus Hristos.
Amin. Amin. Domnul să vă binecuvânteze. În tarea aceasta să vă umple inima de dragostea Lui. Să mai pune și mie bani la casa aici, la casa Domnului. Și Dumnezeu, cine are... Trebuie curentul plătit aici, trebuie curentul plătit. deci Domnul Iisus să fie în viața dumneavoastră. Și am așezat aici. Și cum am primit cuvântul, așa se rămâne. Hai, surorilor, hai! Niciun om Hai, frate! nu poate înălța. Oamenii vin la noi să ne plângă când murim, dar nu să ne învie. Dar acela, slăvit să fie Domnul Iisus, Domnul să binecuvânteze frații care stau aceia care au dat în numele Domnului Iisus, să le binecuvinteze Dumnezeu viața, cugetul, inima și să le pună Dumnezeu acolo în inima lor vindecarea. Pentru că Domnul Dumnezeu avem nevoie de vindecare. Hai, Olga, hai, pune! Slăvit să fie Dumnezeu. Hai, lasă, pune aici la Domnul, hai! Domnul Iisus o binecuvinteze pe sora Olga. Să-i dea putere și pe toate surorile și pe toți frații. Cu ajutorul Domnului Iisus Hristos. Hai, Miranda, hai! Fratele Ione va spune ceva din cuvânt care a învățat el pe viața asta, pe pământ. Cum trebuie să fie biserica și de cine să ascultăm și cum trebuie să fie. Domnul vă binecuvinteze pe sora Mihaela. Să-i dea Dumnezeu putere mare, mare, mare. De aceea, fraților, este o bucurie mare în mijlocul poporului că vedem că Dumnezeu este acela care este viu. Dumnezeu lucrează împreună. Că Dumnezeu este acela care este împreună cu cei ce îl cheamă dintr-o inimă curată. El își face prezența ori de câte ori l-am chemat. Și la necazuri, și la dureri. El este prezent pentru că noi suntem născuți din Dumnezeu. Și pe copiii pe care Dumnezeu i-a ales, este întotdeauna cu ei. Și dorim ca biserica pe care Domnul Dumnezeu a așezat-o în mijlocul poporului, noi trebuie să păstrăm cuvântul lui Dumnezeu într-o inimă curată și ceea ce am auzit despre cuvântul lui Dumnezeu trebuie să spunem la multor martori. Pentru că Dumnezeu este viu, frații mei. Acum aproape 2000 și ceva de ani îl vedem pe Domnul nostru Iisus Hristos când a mers la râul lui Iordan și vedem acolo mari minuni ce se făceau, că erau multă lume care așteptau fraților să se vindece și la fel și astăzi prin botez. Dacă am crezut în El, suntem tămăduiți, suntem vindecați, măriți să fie Dumnezeu. Dar ceea ce am primit de la Domnul trebuie să păstrăm în inimile noastre, să se arate că Hristos locuiește în noi și o parte din El este în noi, pentru că cuvântul Lui ne face, ca să zicem, Ava, adică Tată, mărit să fie Dumnezeu. Merită să fie lăudat. Merită să fie binecuvântat. Pentru că El face binecuvântările. El este pentru tine în mijlocul nostru, dar să știți un singur lucru. Tot ceea ce facem fără Dumnezeu, să știți că nu este bine. Nu este bine, așa este. Dar întotdeauna când facem în prezența lui Dumnezeu, El își arată dragostea. Și dragostea pe care și-a arătat-o este a fi iubit, mărit să fie Dumnezeu. De câte ori, frații mei, am iubit și avem dragoste. Dacă am avea dragostea lui Hristos și o simțim că o avem, trebuie să-L primim pe Domnul, ca Duhul Lui să locuiască în noi. Pentru că Duhul lui Dumnezeu nu ne lasă să păcătuim, mărit să fie Dumnezeu. Duhul lui Dumnezeu nu te vorbește de rău. Duhul lui Dumnezeu, stați jos, frații mei. Duhul lui Dumnezeu este acela care ne-a pus în inimă ce? Dragostea Lui. Da ierta, da suferi și da împlini cuvântul lui Dumnezeu. Merită acest Domn, care noi nu l-am văzut niciodată. Amin. Noi nu ne-am stat cu El la masă, binecuvântat să fie Iisus. Dar vedem că și prezența Lui, El își face prezența numai dacă l-am chemat. Și ferice va fi de acela care nu l-a văzut și a crezut, mărit să fie Dumnezeu. Iată semnele, mărit să fie Dumnezeu, pentru cei ce cred în numele cui? Al lui Iisus Hristos. Le-a dat niște semne. Știți ce semne le-a dat? Domnul se binecuvinteze. Dacă vorbea ceva de moarte, nu va muri.
Vor pune mâinile peste bolnavi și bolnavii se vor însănătoși, mărit să fie Dumnezeu. Dați pe numele Lui. Iată semnele cei ce cred în numele cui? În numele Domnului Iisus Hristos. Iată, frații mei, vă spun în numele Lui Iisus Hristos, pe mine nu mă jignește credința care o aveți, fie că ești baptist, penticostal, sâmbetist, ceea ce ești tu. Pe mine mă interesează trăirea ta cu Dumnezeu. Pe mine mă interesează dacă nu mărturisești că El este Domn și Mântuitor, mărit să fie Dumnezeu. Ceea ce vrei să faci tu cu viața ta e problema dumitale. Dar întotdeauna vă spun și vă sfătuiesc în numele Lui Iisus Hristos să ne ferim. De ce? De cei ce aduc dezbinări și ce vin împotriva cuvântului și învățăturii sănătoase. Dar dacă am păstrat ceva de la Dumnezeu și dacă am primit un dar de la Dumnezeu, nu este darul oamenilor, măriți să fie Dumnezeu. Prețuiți că aveți o comoară în inima dumneavoastră. Toate palatele și toate casele și toate bogăția lumii pe care o aveți nu vă folosește la nimic, binecuvântat să fie Dumnezeu. Dar darul pe care vă l-a dat Dumnezeu, prețuiți-l că este un preț foarte valoros. Nu știți ce așa ați primit, mărit să fie Dumnezeu. Este o bogăție, mărit să fie Dumnezeu, nespus de mare. Haideți să trăim în această bogăție. Haideți să primim bogăția de sus și nu bogăția de jos. Pentru că bogăția aceea este într-o inimă curată, ascunsă într-o cămară acolo. Este ascunsă în cămara inimii. Vorbește, Iisuse! Pentru că acolo se găsește, frații mei, cuvântul lui Dumnezeu. Dacă l-ați legat la gât, că spune în sulul cărții, legați cuvintele mele pe tăbușul inimii și păstrați-le la gât. Biblia aceasta se va lua. Așa este. Cuvântul Dumnezeu va rămâne în inimile dumneavoastră pecetuit prin Duhul Sfânt. Și ăstea să iau. Dar dacă suntem născuți din Dumnezeu, e o problemă foarte mare a te naște din nou. Noi nu mai trăim după felul lumii cum trăiam odinioară sau cum am crezut pe Hristos în felul lumii. Căci noi suntem născuți din Dumnezeu, fraților. Lumea îl știa pe Hristos, cum și eu îl știam mai înainte, tot despre Hristos vorbeam. Dar eu nu mai cred pe Hristos cum credeam în felul acela. Pentru că cel ce locuiește în mine mi-adeverește că suntem o sămânță a cui? A lui Iisus de înviere. Ne-a înviat Hristos prin Duhul Sfânt. Și Duhul Sfânt face ca să deosebești lucrurile lumii și lucrurile lui Dumnezeu, mărit să fie Domnul. Păi dacă am fi de Dumnezeu, pe ce ar însemna, frații mei, că toate femeile trebuie să nască pe Dumnezeu. Toate femeile să nască pe Dumnezeu. Dar ia gândiți-vă că spune cineva și a spus cineva o lucrare. Că Fecioara Maria a născut pe Hristos în prim pântec. Dumneavoastră ce ziceți? E adevărat? Nu. Cum a născut acolo? Unde era? În cine? Unde era Domnul Iisus Hristos? În Iesle. Așezat să înfășat acolo, da? Dar vă spun numele lui Iisus. Înainte de a se naște Iisus prin Maria, încă El era născut. Amin. Nici nu era cer, pământ și mare și Iisus era. La întâlnirea pământului. Dacă Biblia spune a cui fiu este Hristosul, mărit să fie Domnul, cercetați Scripturile, frați și surori. A cui fiu este Hristosul? Lumea spunea că este fiul cui? Al Mariei și al lui Iosif. Dar ce spunea cine? David. David. Cum l-a numit David pe Iisus? Domnul meu. Dar cum spune David la Iisus că era un cine? Era un copilaș binecuvântat să fie Dumnezeu. Îl numește Domn. De ce? Ce era în David? Avea Duhul lui Dumnezeu, mărit să fie Dumnezeu. Cine a coborât acolo? Era puterea lui, era Duhul lui Dumnezeu. Iubiții mei, frați, ia gândiți-vă, erau ușile încuiate. Geamurile, ferestrele erau închise. Unde se rugau ucenicii. Stătea la masă toți, măriți să fie Dumnezeu. Și apare cine apare? Domnul Iisus. După ce a fost ce? Răstignic, nu? A venit Domnul Iisus, cum a venit? În carne și oase, în trup, lăudat să fie Dumnezeu. N-a venit, cum a venit? A venit în Petre. Domnul, scuzați-mă, pipe, palma și coasta. Și ce a spus Toma? Da, Doamne, cu adevărat Tu ești. Cu adevărat Tu ești. Ce a văzut? Ce a simțit? A văzut palmele gaurite și a pipăit el? A pipăit? Bine, ce a spus tot? Ce a spus el? Până când ne pipăi eu,
Și ochii mei nu v-ar vedea, eu nu cred. Toma. A spus așa? Da. A spus. Acum, fraților, nu l-am văzut. Și am crezut. Dar vă spun, ferice va fi de noi. Dacă am crezut în ce? În sulul cărții. Ferice va fi de noi. Dacă ascultăm cuvântul lui Dumnezeu. Ferice de noi. Dacă păstrăm și păzim cuvântul lui Dumnezeu. În lume sunt mulți propovăduitori, fraților. În lume sunt mulți care predică Evanghelia. Dar vă spun, în 1 Ioan spune clar, cât despre voi, dacă ați primit ungerea din partea Domnului Iisus Hristos, n-are trebuință să vă învețe altcineva, pentru că ungerea care este în voi, aia vă învață mări să fie Dumnezeu. E Duhul Sfânt. Ungerea este Duhul Sfânt. E puterea lui Dumnezeu. Este cea mai mare dragoste pe care Dumnezeu a dat-o cui? Oamenilor mări să fie Dumnezeu. De ce a iubit Domnul Dumnezeu mai mult oamenii și i-a prețuit? N-avea El? N-avea El pe cine să iubească mai mult? Eu cred că avea. Ce a spus Ilie? Ce a spus Ilie când era acolo unde era? A spus și pitit de cine? De ce s-a spus Ilie? Dar un proroc, al lui Dumnezeu, nu? S-a spus. Nu? Nu femeie, nu? S-a spus. Doamne, în toți prorocii care au fost, doar numai eu am mai rămas. Așa a spus. Mai am încă, cât mai am? Încă 4.000 de proroci care nu s-au aplicat de lui pe unde, înaintea lui, ba, Dar ăia nu a fost bun, nu? care n-a fost bun? Dar mai are. Păi mai are și mai avea și el nu știa despre ei. El nu știa despre ei. Care nu s-au plecat. S-au plecat genunchii înaintea lui Val. Și acum ce facem? Înaintea când nu se-a plecat genunchii. Frații, percepuiți în inimile dumneavoastră ceea ce ați primit de la Dumnezeu. Dar aș vrea, dacă vrem să ne pocăim,